Frida Kahlo a avut polio la 6 ani, iar la 18 ani un accident de autobuz îi rupe practic coloana și îi spulberă șoldurile, lăsând-o imobilizată la pat timp de un an de zile. Soțul ei o înșela, ea îl înșela înapoi, a pierdut sarcini, a trăit în durere cronică toată viața. Totuși, a devenit unul dintre cei mai cunoscuți artiști din lume și nu în ciuda tragediilor pe care le-a trăit, ci prin ele și din ele. Azi ne uităm la viața Fridei Kahlo și o să încercăm să înțelegem cum a făcut asta, cum e toată durerea și tragediile prin care treci și transformi asta în artă. Cum transformi asta în ceva ce merită arătat lumii. Dacă ești un creativ, artist, ilustrator, scriitor, o să auzi probabil ceva care se aplică direct la ceea ce faci acum. Am creat și o ilustrație inspirată de ea, bineînțeles că trebuia să fac ceva cu pisici. It is who I am, pe care o să o arăt pe parcurs. Înainte de asta, cine era de fapt Frida Kahlo? La 6 ani face poliomelită. Boala asta, cred că știm cu toții cât de nasoală a fost boala asta și cum, din fericire, avem în momentul de astăzi un vaccin. Însă boala asta îți distrugea corpul. Pe ea a lăsat-o cu un picior mai subțire și mai deformat, iar asta ai fi zis că o să o oprească din orice, avea 6 ani, însă n-a acceptat deloc să fie văzută ca un om invalid, ca un copil invalid și a început să meargă foarte mult, a început să încerca să facă tot posibilul să depășească acest handicap. Practic deja avem de la 6 ani primul semn că femeia asta nu o să se lase cu una, cu două. La 18 ani, autobuzul în care se afla cu iubitul său de atunci intră într-un tramvai și un stâlp metalic intră în șoldul ei și iese prin partea cealaltă. Gruesome. Coloana este fracturată în 3 locuri, pelvisul și piciorul sunt distruse și ele. Rămâne imobilizată la pat timp de un an de zile. Părinții ei nu o vizitau foarte des pentru că pur și simplu nu puteau să accepte că fata lor trece prin așa ceva. Atunci este momentul în care începe să picteze. Mama ei îi creează un șevalet pe care îl folosea și picta din pat. Chiar spunea, I paint self-portraits because I'm so often alone, because I'm the person I know best. Pictez autoportrete pentru că sunt atât de des singură, pentru că sunt persoana pe care o cunosc cel mai bine. Dar uite ce mă fascinează. Toată lumea trece prin momente grele, asta este natura vieții. Vom avea suișuri și coborâșuri întotdeauna. Și mai ales, cu toți avem momentele noastre de ce fac asta, ce sens are, mai ales în zona de creativitate, dacă ai un job de genul ăsta în care tu trebuie să-ți dai task-uri, tu creezi, tu faci, tu dai cu capul, tu dai cu... O să ai foarte multe momente din astea în care ești, ce Dumnezeu fac cu viața mea? Am avut unul chiar acum înainte să filmez. Diferența e că Frida Kahlo nu a avut luxul ăsta să evite durerea. Nu putea să se dea jos din pat și fix asta a forțat-o să facă singurul lucru care îi rămăsese. Să se uite la ea și să se pună pe pânză. Deci, ce învățăm din asta? O să spun 3 lecții pe care cred că le putem lua de la ea. Prima lecție. Durerea nu este opusul creației, ci uneori este fix combustibilul ei. Auzim de multe ori sau suntem obișnuiți să credem că arta bună vine dintr-o stare bună, vine din inspirație, vine atunci când ești odihnit, când ești fericit, când toate planetele se aliniază perfect, vine inspirația, coboară așa ca o lumină sfântă și te lovește. Însă Frida Kahlo demonstrează fix opusul. Avem unele dintre cele mai puternice tablouri ale ei, de exemplu The Two Fridas și mai avem Broken Column, care este fix vorba despre coloana ei fracturată. În The Two Fridas este o pictură care a fost realizată la scurt timp după divorțul de soțul ei, Diego Rivera. Reprezintă practic cele două identități ale ei. Pe de-o parte este Frida tradițională în rochia mexicană, în costumul Tehuana, cu o inimă frântă, care se ține de mâna Fridei independente, îmbrăcată modern. În jurnalul său a scris la momentul respectiv că pictura își are originea în amintirea unei prietene imaginare din copilărie.
Mai târziu a recunoscut că de fapt era despre durerea și disperarea provocată de divorțul de la momentul acela. Cum spuneam, în tabloul ăsta cele două se țin de mână, amândouă au inimi vizibile, iar inima Fridei tradițională este sfâșiată. Artera principală care vine de la inima sfâșiată până la mâna dreaptă a Fridei tradiționale este tăiată de pensete chirurgicale ținute în poala Fridei tradiționale. Cerul este furtunos și plin de nori, ceea ce poate exprima tulburarea și supărarea ei. Tablourile astea au ieșit într-unele dintre cele mai negre momente. Spunea, nothing is absolute, everything changes, everything revolves, everything flies and goes away. În The Broken Column este destul de evident că pictura este despre durerea pe care o trăiește fizică după acel accident oribil în care coloana ei a fost fracturată. Practic, vedem că coloana este fisurată, asemenea unei falii fisurate la un cutremur. Și totuși, deși în pictura asta vedem foarte clar durerea, are și un element de triumf și de renaștere. Ea stă drept, coloana e dreaptă, deși are lacrimi în ochi, se uită drept în față, este dreaptă și e ca și cum te provoacă pe tine, ca audiență, și pe ea, să stai față în față cu această situație și cu această durere. Practic, nimic nu este permanent, totul se schimbă, totul se mișcă, totul zboară, inevitabil. Și asta se aplică direct și la noi, ca și creativi. Gândește-te așa, data viitoare când nu-ți iese ceva, în loc să te forțezi să fii într-o stare diferită și să zici că, hei, ar trebui să fiu așa sau așa sau așa, pleacă fix de la starea aia și pun-o pe hârtie, exact așa cum e. Și aici mă refer, pun-o pe hârtie în felul în care pui tu arta ta pe hârtie, poate fi pe hârtie, pe canvas, pe whatever. You get the point. Nu ca neapărat ca un exercițiu terapeutic de hai să vedem cum mă simt și cum mă face asta să mă simt, ci ca o mică piesă de artă. Vezi ce este. Acum vreau să ating și ceva personal. Ani de zile am desenat pentru alți oameni. Ani de zile m-am învârtit în jurul algoritmelor și Instagramului și social media, încercând să văd ce se caută, ce ar trebui să desenez mai bine, ar trebui să fac portrete, ca asta se caută mai bine, ar trebui să fac nu știu ce, culorile alea. Problema cu toată chestia asta e că am ajuns într-un punct în care pur și simplu nu mai auzeam vocea aia care îmi zicea mie ce să desenez, pentru că nu mai știam ce voiam să desenez. Nu mai știam pentru cine creez, pentru mine nu mai cream sigur, asta era evident. Și pur și simplu a devenit foarte greu de auzit vocea aia din interior, care mă ghidează în creativitate și în viața de zi cu zi. Practic, creasem atât de multă confuzie încât vocea mea dispăruse complet. Frida cumva n-a avut problema asta. Adică nu pentru că era mai curajoasă neapărat, ci pentru că nu mai avea absolut nimic de pierdut. E atât de evident în operele ei că era la modul this is who I am, asta sunt eu, am monosprânceana, am părul facial, buzele aprinse. By the way, fun fact, partea de monosprânceană și de mustăcioară era un afront al lor, al femeilor mexicane, către standardele de frumusețe occidentale. Era o chestie voită și o chestie asumată. S-a luat cu absolut tot ce avea, inclusiv limitările fizice, și, practic, le-a pus pe canvas și a ieșit în lume dreaptă și cu pieptul în față, spunând, asta sunt eu. Spunea, I never paint dreams or nightmares, I paint my own reality. Și asta era realitatea ei și a funcționat. Adică nu încerca să creeze o realitate idealizată, ci o realitate a ei. Pentru că asta era, de fapt, singura chestie pe care o avea. Acum o să vedem în videourile următoare, o să avem un video despre fauvism și acolo este cu tot o altă poveste. Deci, dar pentru astăzi, a treia lecție pe care o învățăm, recunosc că cu chestia asta eu am avut niște dificultăți. Mi se pare că Frida a îmbrățișat foarte mult cultura ei mexicană. Avea florile în păr, buzele aprinse, rochile colorate, paleta de culori caldă care se observă atât în ceea ce poartă ea, cât și în
picturile pe care le creează. Le-a pus în artă fără să se scuze. Cultura nu era un detaliu decorativ, ci era parte din viața ei și era coloana vertebrală a muncii ei. Recunosc că eu am fugit foarte mult de rădăcinile mele și cred că cu partea asta de rădăcini românești ne cam chinuim cu toții. Noi nu avem mândria asta intrinsecă pe care o au francezii, de exemplu. Mi se pare că noi ca români suntem așa, suntem oarecum rușinați și se simte asta la nivel de țară. Acum, na, sau mă rog, sunt vreo 23% din noi care sunt foarte mândri de chestia asta. De la Frida am înțeles că nu trebuie să iei neapărat toate elementele astea care te fac pe tine, care îți creează identitatea. Adică nu trebuie acum să mă apuc să desenez să apuci să scrii doine, să cânti. Nu. E suficient să iei o chestie care este din identitatea ta culturală și asta s-ar putea să te facă un artist mult mai autentic. Ok, deci ce facem cu toate astea? O femeie care a trecut prin ce a trecut Frida și care a refuzat să se lase definită de durerea ei. Cred că lecția finală este: în fața tragediilor inevitabile, stai cu spatele drept și spune: asta sunt eu. O să arăt asta lumii, fără să-mi fie frică, pentru că, sincer, nu mai am nimic de pierdut. Dacă viața nu a reușit să o doboare, de ce ar putea să o doboare vreo critică a unui om legată de arta ei? Exact reziliența aia, împăcarea cu realitatea ei, cu cine era, a făcut-o pe Frida să devină artista pe care o știm astăzi. Ca și creativi, noi trăim o viață în continuă schimbare și aș putea să bag mâna în foc că probabil asta ne-a atras pe fiecare la viața asta. Nu suntem genul de oameni care suntem încântați de 9-5, aceeași chestie zi de zi de zi de zi de zi. Suntem genul de oameni aventurieri care vrem să descoperim lucruri, avem curiozități, ne ducem după curiozitățile alea. Dar, evident, și viața asta de creativ nu e doar culmi în care descoperim lucruri și avem curiozități, ci vin și văile alea în care nu e așa de fain. Adică fie că sunt momentele mai cu lipsă de inspirație, momente triste, momentele plictisitoare din viața unui antreprenor, gen momente administrative. I'm looking at you, Anaf. Și știu că și tu te uiți la mine. Momentele în care nu mai știi ce să faci, nu mai știi dacă mai merită să faci ceea ce faci. Și poate că tocmai atunci e momentul să ne gândim, să ne amintim de Frida și să ne amintim că arta și durerea nu se exclud. Și uneori sunt fix același lucru. Eu sunt Alexandra, sunt ilustrator, iar până data viitoare în șezătoarea creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta.